Salut, fraților, și bine v-am găsit la un nou cont de pe acest canal. Astăzi, adică nu numai astăzi, tot timpul, deci tot timpul o să stau și o să mă tot joc, și o să mă tot joc, și o să mă tot joc, și o să mă tot joc. Până aici, deci până aici. Și mai înainte, deci când o să ajung aici, o să mă opresc. Timp de 2 zile nu o să mai filmez și nu o să mă mai joc aici. Când ajung fix la asta. Da? Și de aici, de acolo, de la capăt, de la Trophy Road, de acolo, nu o să colectez nimic până la 6000 de trofee. Dăm puțin mai tare. Da? Deci, serios. De-aia mi-am creat un nou cont. Ăsta e telefonul meu. Așa, ok, nu contează. Deci de aici, după ce luăm pe colt, luăm și pe colt, luăm și pe bull, știi? Deci până la bull și până la... Bine, hai până la asta. Până la asta. Sau până la Jesse, nu știu, dar eu zic până la asta. Și de la asta în sus nu o să mai colectez nimic. Și nici acum, deci ați văzut, eu am doar 3 brawler, credeți-mă, mi-a picat Barley ieri. Da. Vedeți că nici n-am gadgetul pe Shelly, cum îl aveam eu înainte. Și poate să iau și statorul. Cine mă... Bă, mă bătut Luca sau Poco? Da, cred că da, dar eu îi băteam pe amândoi dacă... Vedeți, ați văzut, mie îmi dă 0 trofee pentru că doar ce am început acest cont. Nu am de mult, pentru că dacă mi s-a dat de mult acolo de dinainte, îl aveam pe ăla, acum aveam vreo 6000 de trofee. Dar normal că eu știu să joc, pentru că ați văzut, eu am 5000 de trofee, 6000 de trofee. Dacă eu sculez la mai multe șanse să spun. Bine, eu n-am luat suculețul pentru că... Eu am luat suculețul pentru că eu nu vreau să mă culei. Eu vreau să vin pe aceste cutii. Normal că acum dispar mai repede pentru că... Bă, nu, habar n-avem, pentru că eu sunt pe mut ca să ascult melodia asta, pentru că îmi place tare. Pentru cine vrea, pentru filmările lui, așa, muzică sau așa, să vă... Bă, deci așa am fost și când a fost să-mi pice Leon. Deci, uitați aici, vedeți, chiar l-am avut pe Leon. Aici l-am avut pe el. Aici unde vedeți voi aici. Nu vreau să mai îmi pice. Acolo pe contul ălaltul. L-am și pe Mr. P, sunt pe aici, sau cred că deja am luat gemurile ăștia pe ălălalt. Și dacă știți, deci vezi, eu n-am nici star power-ul pe și totuși, mai bine nu mai zic nimic, pentru că vedeți, pentru că deja vedeți voi cum.
Bine, eu nu pierd trofei pentru că n-am cum. Deci, și în continuare, până închid videoclipul, când o să mă dea ca să-mi dea mai mult, să mă lase de mai multe ori să dau, după videoclipul ăsta începem altul și altul și altul. Bine, nu știu dacă începem altul și altul. Știu că pe aici e muzica puțin mai plictisitoare, dar... Mamă, câte sculețe, băi, ești nebun. Bă, deci câte sculețe, câte? What the fuck? Deci eu stau aici de spawn. Da. Bă, știi ce? Nu stau bine animat, bă. Ok, perfect. Vedeți unde eu ce ofertă Brana. Îmi zic Brana că e de 2.050.000 de lei. Mai mult costă asta decât deci da, bă, fraților, mai dăm meci. Deci dăm meci o grămadă. Deci deci știți că dacă vă știți, cei care se uită la videoclipurile mele, vă știți că eu l-am pe Leon. Bă, Nicasă se bate cu mine. Nu mai trebuie să fac nimic. Ia, acum mă lasă să dau play-ul game. Nu, tot nu mă lasă, Deci, ok, încă 88 și... Bă, aproape, bă, deci dacă mai... în loc de 88, dacă mai luam încă 2, era perfect. Nu-i problemă că le iau direct acum. Cutia aia era spartă de mult dacă nu mai ruteam așa.
Perfect. Am făcut și noi alea, acum luăm big box-ul. Bă, nu big box-ul, bă, nu știu cum se numesc alea albastre. Free roll box-uri. Roll box-uri. Am înțeles. Un pic așa tocurile, deci până aici am zis că până aici nu mai... Deci, hai mai dăm un match. No? Mamă, nu mai am baterie. Asta mă încurcă de fiecare dată când mi arată că nu am baterie. Muzica asta se potrivește pentru când joci. Acolo, știi de ce am zis că mă opresc acolo? Bine, bă, n-am cuvinte. Bine! Bine, am și ăștia 200 de tokenuri. Bine, mă, să închidem și noi acest episod. Nu uitați dacă vreți să lăsați și voi un like acolo, un share, un subscribe. Vă salut cu respect, toate cele bune, pa, pa!